Bună seara și bine v-am regăsit la un nou seminar organizat de Admiral Market. Suntem Radu Ciofu și Liviu Moldovan și în seara asta o să vă prezentăm din nou principalele evoluții din piețele financiare internaționale. Liviu? Bună seara, doamnelor și domnilor! Da, a spus exact așa cum a spus Radu, o să discutăm despre principalele evoluții, nu doar din sesiunea de astăzi, ci și ceea ce estimăm să se întâmple pentru perioada următoare și o să trebuiască să analizăm și ceea ce s-a întâmplat joi la ședința de politică monetară a Băncii Centrale Europene și ceea ce s-a întâmplat apoi, adică vineri și astăzi în piețele internaționale, pentru că evoluțiile au fost, hai să nu spun eu, doar interesante din anumite puncte de vedere spectaculoase. Să începem cu o radiografie a momentului actual din piețele internaționale, ca de obicei. Wall Street-ul, începem cu Wall Street-ul, care înregistrează un ușor rebound, se tranzacționează în teritoriu pozitiv, 0,17% pe plus indicele Dow Jones în acest moment, 0,3% pentru S&P 500, Nasdaq Composite de tehnologie crește ceva mai mult cu 0,6%, spuneam că este doar un rebound în urma picajului din sesiunea de vineri. Și în urma unei tranzacționări în predeschidere și la nivel de contracte futures de peste noapte în sesiunea asiatică, dar și în sesiunea europeană, destul de puternic în teritoriu negativ pentru acele contracte futures. Europa se resimte în continuare, copiază practic sesiunea de vineri, 1,6% pe minus indicele DAX, 1,2% respectiv 1,4% sunt scăderile pe care acum le înregistrează indicii FTSE 100 de la Londra și CAC40 de la Paris. Asia azi noapte puternic în teritoriu negativ pentru Nikkei, 1,7%, 1,9% pentru China, Hong Kongul 3,3%, nota bene 3,3%. Barilul de țiței înregistrează și el o creștere, o tranzacționare aproape în oglindă acum, aproape de maximele sesiunii, în oglindă sunt față de minimele sesiunii, 1,24% pe plus WTI, 1,17% Brentul, dar avem cu o singură excepție, destul de, așa, și-a fost destul de multă acalmie, să spunem, în piețele valutare, atât în sesiunea asiatică cât și în sesiunea europeană de astăzi, cu o singură excepție spun, dolar-yen, care, cotație care scade cu 0,6%. În mare, cam asta este radiografia sesiunii din acest moment. Radu, cu ce vrei să începem? Păi, cu situația din bursă, evident, pentru că este de departe cel mai... cea mai importantă, sau da, importantă și vizibilă în același timp evoluție. Și anume, atunci, ce a cauzat, care a fost catalistul și după ce înțelegem ce a cauzat, automat o să putem vedea și ce s-ar putea întâmpla în viitor. Atunci hai să o luăm cronologic, zic eu. Da. Fiind mai multe posibile cauze, eu aș identifica trei posibile cauze majore sau importante. Mario Draghi, unul. Cel de-al doilea, discursul acelui oficial Fed din timpul sesiunii de vineri, Eric Rosenberg, președintele Federal Reserve din Boston. Și o chestie mai atipică, să spun, în multe materiale din media financiară internațională a citit că o posibilă cauza picajului de vineri a fost și situația din Coreea de Nord, cu acel nou test nuclear pe care l-au făcut deci. Și reacția Coreei de Sud, reacția Washingtonului, domnule, trebuie să vedem ce facem cu ea pe acolo, că nu e bine. Știi? Și atunci persoanele s-au fi pus în plină o escaladare a unui conflict sau ceva de acest gen în zonă. Poate, așa spuneau dânsii că ar exista și această ipoteză. Da, mă rog, da, asta s-a spus, da. Eu am menționat, n-am spus că e neapărat și părerea mea, știi? Da. Dar am
citit în anumite materiale, repet, din media financiară internațională, povestea asta. Și am menționat-o. Atâta tot. Deci spuneam cronologic, deci zic eu să începem cu ECB. DAX. Da. Da. DAX din cauza de ECB. Da. Care și el are o evoluție descendentă, cu toate că, și aici e un aspect pozitiv pe care trebuie să-l menționez, avem un prag foarte important pe DAX, și anume 10.400, 10.409 să zicem. Și evoluția respectivă, scăderea actuală, nu a scăzut încă sub pragul respectiv. Mă rog, faptul că l-a înțepat și că s-a dus și un pic mai jos, nu înseamnă foarte mult. Volatilitatea poate fi mare în anumite momente și nu neapărat e sustenabil acolo. Și din punctul ăsta de vedere, vedem că pragul 10.400 practic a rezistat. Adică astăzi nu s-a dus sub el, n-a închis sub el, astăzi a deschis sub, dar imediat după ce a deschis, vedem, astăzi e practic o zi verde, mă rog. Verde raportat la sticla evoluția de astăzi. Deci din punctul ăsta de vedere arată ca și cum pragul respectiv 10.400 deocamdată ține. Deocamdată ține cu o străpungere. Vedem ce se întâmplă în zilele viitoare. E valabil acest prag 10.400, dar hai să vedem puțin și intervalul de tranzacționare, adică acel culoar 10.800-10.400. Încă suntem acolo, dar în opinia mea sunt șanse destul de mari să încerce cotația o străpungere în jos. S-a întâmplat astăzi, rămâne să vedem în sesiunile viitoare. Crezi că e o probabilitate mai mare să meargă în continuare în jos? Și asta să fie doar o pauză așa temporară de mai mult sau mai puține zile? Da. Nu știu ce să zic. Aș fi tentat să spun că mai degrabă aș vedea o străpungere în jos. Și așa am fost tentat încă de vineri, când am văzut după închiderea sesiunii, când m-am uitat pe grafic. Dar văzând acum ce se întâmplă pe Wall Street, care, repet, față de scăderile contractelor futures pe care le vedeam în timpul sesiunii de dimineață, timpul sesiunii veste europene, acum văd pe plus, tranzacționându-se Wall Street, deci nu știu. În general asta e un aspect pozitiv, să zic așa. Da, I have a mixed feeling, ca să zic așa. Nu înțeles. Bun. Ce unul din factori e clar că este discursul lui Mario Draghi. A fost Mario Draghi mai hawkish sau mai puțin suportiv decât se aștepta piața? Clar. Deci, practic, Mario Draghi, președintele Băncii Centrale Europene, a livrat, între ghilimele, sau a venit cu promisiuni mai mici decât se așteptau mulți jucători din piață. Și atunci, ok, mulți se așteptau să spună, vom veni cu măsuri strong, țepene, ca să sprijinim piețele. Și de vreme ce nu au venit cu măsuri strong și țepene, atunci automat, stai că de fapt noi am pus în preț acele măsuri care de fapt nu prea au fost sau nu prea... Da, ne imaginam că o să ne promit, am pus în preț ceva și credeam că o să ne promită și nu ne-a promis, nu ne-a livrat. Și atunci o să fie doar ceva de acest gen, persoane unii chiar or fi fost poziționați în piață, chiar pe, nu doar pe o declarație a lui Mario Draghi, ci pe anunțul unui nou program. Da. Sau augmentarea programului existent. Nici asta nu s-a întâmplat. Mario Draghi a tranșat problema, aspectul, a spus, citez, în cadrul ședinței nu s-a discutat despre extinderea programului de cumpărare de active. Da. Adică acela prin care Banca Centrală face injecțiile de lichiditate din piață, 80 de miliarde pe lună, program care este valabil, are o durată de funcționare stabilită până în luna martie anului viitor. Nu s-a discutat, spune Mario Draghi, nu s-a discutat despre vreo extindere a acelui program. Repet, extindere, nu augmentare. Adică extindere temporală, nu ca sumă. Adică să împingă mai încolo în timp, da. Da, am mai spus dânsul, programul de quantitative easing este eficient,
nu avem nevoie de stimul adițional în prezent. Da. Eu aici pot să fac pariu că a spus chestia asta uitându-se foarte mult, cu foarte mare atenție, la datele post-Brexit. Care nu sunt chiar atât de proaste. Exact. Și atunci zice, domnule, e în regulă. Programul de quantitative easing este eficient, spune. Și asta e foarte logic, pentru că fără mulți critică, domnule, că nu, că au promis că o să ducă inflația la 2% și nu e. Inflația e chiar foarte, foarte redusă, da? În regulă. Dar asta, el n-a spus că și-a atins scopul, programul, sau că a ajuns la maximum de eficiență. Nu, el a spus că este eficient. Cu alte cuvinte, dacă n-am fi avut acel program de quantitative easing, am fi avut deflația acum. Da, și sunt convins că așa CPI e. CPI cu minus, cum CPI nu e cu minus, ci e totuși ușor pe plus, înseamnă că acel program își face simțite roadele. Da? Da. Da. Bun. Ceva volatilitate am avut pe perechea euro-dolar. A țâșnit până undeva spre 1.13, 1.13. De fapt, aș zice că, bine, a fost, normal că a fost, dar, sincer, fost uitându-mă la graficul EURUSD, chiar e puțină volatilitate față de ce mișcări au fost în bursă. Dar chiar a fost... Eu am spus că a fost ceva volatilitate atunci. Da. Adică într-un ecar de 100 de pips, să zicem, da? Un spike în sus, apoi o revenire la nivelurile de dinaintea începutului conferinței de presă, da? Uh-huh. În sesiunea respectivă, spre exemplu, pentru putem uita pe un grafic M5, ca să vedem mai bine acest lucru. Iar acum suntem cam tot pe acolo. Da, exact. Nu exact. E vreo mare diferență, da? Exact. Dar influențele s-au simțit în partea de titluri suverane, de randamente și în mod special pe piețele de capital. Și exemplu, dacă vrei, DAX 30 din Germania este foarte lămuritor în această problemă. Scăderea de joi, scădere vineri și scădere și astăzi. Da, dacă deci Wall Street-ul n-a făcut joi vreo mare poveste, vineri a scăzut, iar acum Wall Street-ul se tranzacționează în teritoriul pozitiv. Deci apare clar faptul că DAX sau în general piețele veste europene sunt underperformere acum față de Wall Street. Asta din cauza lui Mario Draghi. O chestie, dacă mă uit pe EU Stoxx 50, adică indicele Stoxx 50, 50 cele mai lichide companii din Europa, practic, odată nu avem scădere, nu avem întrerupere de trend, aici în sensul că trendul principal este încă ascendent aici, nu am făcut lower lows și doi, nici măcar pe oscilator nu este vizibilă vreo divergență. Deci din punctul meu de vedere, cel puțin pe EU Stoxx și în mod normal EU Stoxx ar trebui să fie destul de puternic afectat pentru că e Europa. Adică Europa ar trebui să reacționeze destul de puternic la stimuli sau din zona băncii centrale europene, adică de la știri legate de BCE. Și EU Stoxx, da, într-adevăr, a scăzut. Clar, invariabil asta, a scăzut cu toate piețele. Dar mișcarea lui deocamdată nu este nici mai departe atât de bruscă sau atât de puternică încât nu a făcut nici noi minime și nici pe oscilator n-a făcut noi minime aici. Deci deocamdată, din punctul meu de vedere, EU Stoxx spune că ce avem în piață acum este mai curând o simplă corecție și cam atât. Da, nu, bine, poate, e bine, poate se ducă un pic mai jos, dar nu se întrevăd deocamdată un fel de schimbare majoră, în vreun fel, a logicii pieței generale, a logicii generale a pieței. Dar suntem mai aproape, poate, de acel moment. Da? Acum o săptămână, pe vremea asta, dacă am fi avut această discuție, am fi fost mult mai optimiști. Da. Sau șansele de continuare a trendului de creștere
le-am fi dat amândoi mult mai mari, da? Acum, nu știu, cel puțin în ceea ce mă privește, sunt mai sceptic sau cumva chiar 50-50, dacă vrei, știi? Da, ea zice că deocamdată probabilitatea este încă mai mare să avem o continuare a trendului. Deși, din experiența mea, de obicei, o corecție nu are o singură mișcare. Corecția de săptămâna trecută, pe toți indicii bursieri, a avut practic o singură mișcare. Cel mai vizibil, sau nu atât vizibil, ci cel mai bine explicat este pe S&P 500. Când a scăzut, a avut o repriză de o scădere. Astăzi e evident o corecție la scăderea, corecție slash reacție la mișcarea de vineri. Și de obicei mai are loc încă o repriză de scădere care face noi minime. Deși de obicei face noi minime, dar se vede că e un pic mai obosită și după aia continuă repriza de creștere. Deci cam așa aș vedea eu finalizată evoluția asta. Repet, e doar o impresie. Deocamdată însă nu văd niciun fel de semn cum că se schimbă ceva fundamental. Și uite, o chestie interesantă, citeam duminică, sâmbătă sau vineri, citeam un material de la cei de la JP Morgan legat de evoluția bursieră, care spuneau că marea majoritate a fondurilor acum sunt oarecum poziționate cât de cât aproximativ pentru long și spuneau ei că, în opinia lor, și în general cei de la JP Morgan dau recomandări destul de bune sau dau analize destul de bune, ei spuneau că ca sentimentul să se schimbe dramatic și fondurile care tranzacționează pe mișcări, fondurile speculative pe mișcări medii, ca să schimbe, hai să spunem, strategia sau atitudinea, ar trebui ca S&P 500 să scadă undeva sub 2000 și că peste 2000, marea majoritate a fondurilor de momentum, adică cele care tranzacționează mai mult considerente tehnice și nu fundamentale, rămân în continuare setate pe long și atunci vor face ceea ce americanii numesc buy the dips. Deci intră la cumpărare pe niște scăderi considerate de ea, a fi nu foarte mari. Perfect de acord. Și scenariul este plauzibil cu o condiție. Să dispară mesajele hawkish din partea oficialilor Fed. Asta era întrebarea mea. Că a fost vineri un comentariu al unui membru Fed. Da. Dacă poți să ne spui mai multe și ce, care ar fi interpretarea, să zicem. Ce a zis și care ar fi interpretarea? Păi, a fost o surpriză destul de puternică, pentru că acel oficial era văzut ca fiind unul dovish. De obicei, știi? Adică prost în Da, adică, domnule, eu mai lăsăm cu ridicarea de dobândă, favorabil unei lichidități cât mai abundente în piață, să mă exprim eu așa. Ce a spus Eric Rosenberg? Că Banca Centrală, Fedul, adică, se va confrunta cu riscuri crescânde pe măsură ce amână normalizarea politicii monetare. Adică, domnule, dacă amânăm prea mult povestea asta cu ridicarea de dobândă, de fapt continuarea trendului de ridicare de dobândă, o să avem probleme mai mari în viitor. E clar un mesaj hot, da. Adică orientat către... E normal, așa și e. De fapt e adevărat, adică... Cu cât, cât obișnuiește economia mai mult cu dobândă zero, cu atât mai încolo ai... Ai sau n-ai. Ai probleme mai mari dacă e să țâșnească inflația și tu să nu o controlezi. E, problema e că inflația ăștia se chinuie să o facă să crească și nu prea crește. Vezi cazul european. Știi? Deci, injecțiile de lichiditate trimise în sistem pentru a stimula creșterea economică într-un mediu, să zicem, inflaționist sau ușor inflaționist, da, ar putea conduce la acele riscuri, știi? Dar într-un mediu economic în care inflația nu vrea să crească, nici să o pici cu ceară, vezi Japonia din ultimii 20 de ani, vezi Europa acum, cred că poți să torni câtă lichiditate vrei tu, că tot aia se întâmplă, știi?
Adică nu văd să fie riscuri de genul ăsta. Da. Sau cel puțin nu imediate. Da. Faptul că, dacă ar fi spus asta, îl știi, celebrul Jeffrey Lacker, da. Tot oficial Fed, întotdeauna el era, domne, să terminăm cu stimulii ăștia, trebuie să fie dobânzile și lichiditatea normală, da? Era unul dintre cei mai hawkish membri votanți ai am înțeles, tu spui că practic surpriza nu a fost că a zis chestia asta, ci că a zis-o unul care de obicei era pro-stimulare. Exact. Adică dacă ar fi spus-o Jeffrey Lacker, în regulă, încă a 80-a declarație de acest gen al lui. Ok, no news, dar dacă a spus-o Rottenberg, se schimbă povestea, știi? Am înțeles, da. Crezi că contează cu adevărat ceva sau e doar piețele s-au mișcat, da, și după aia media, doar a fost coincidență? Nu a fost coincidență, a fost o sumă sau un cumul de factori. Uh-huh. Mai ții minte acum, să zic eu, 3 luni, discutam despre dobânzile la 10 ani, ale, da, Statelor Unite, și erau în zona 1.4, 1.4 și ceva, da, și era o problemă. Imediat după Brexit, stai să vezi că Fed-ul n-o să mai fâție dobânda și se mutau bani, se parcau investiții în safe haven, în tipuri de stat și așa mai departe, da? Acum e 1.69 aceeași dobândă. Da. Bondul la 10 ani în Statelor Unite, 1.69. Deci e clar că a început să se pună în preț oarecare creștere a dobânzii. Da. Bine, asta e oarecum normal, pentru că ne apropiem de decembrie, care, da, e data cea mai probabilă amajoră de dobânzii. Ne apropiem de momentul în care robinetul va fi strâns. Închis parțial, da? Da. Și atunci ce se adă în piețele de capital, ce motiv de bucurie ar avea? E clar de capital, că nu va mai fi la fel. Piețele de capital chiar au de pierdut. Apar niște lucruri. Da, exact. Și se pun în preț chestiile astea, știi? Da. Avem un mesaj mai hawkish decât intuiau, să spun, piețele din partea lui Mario Draghi joi. Avem vineri un mesaj mai hawkish din partea unui oficial Fed. Deci un cumul de factori. By the way, mă uit acum pe site-ul acela, la Chicago Mercantile Exchange, care ne spune șansa pentru dobânda. Da, da, da. Și avem pentru septembrie 21%. Destul pentru mult. Septembrie. Da? Destul de asta pare a discutat de probabilitate. Da, era la un moment dat 2%, văzusem la un moment dat. Da. Și chiar am comentat aici într-un webinar. Da. 25% deci, pentru... Deci, cu alte cuvinte, crește șansa ca Fed să majoreze dobânda anul ăsta. Da. Chiar și în septembrie, ceea ce nu mi se pare fezabil sau probabil, dar mă rog. Nici mie nu mi se pare probabil. Dar asta se pune în preț acum. Acea... nu mi se pare... șansele nu mi se par... dacă vrei, majoritare, de peste 50%, da, să se, da, întâmplă, dar un pic acolo se pune în preț, da? Da, uite, înseamnă, da, o să spun o întrebare imediat. Zi, am o întrebare în gând. Așa, 2 noiembrie avem 26, rotunjesc, 26%, 14 decembrie 45%. Și se... pentru o ridicare cu 25 de puncte de bază. Probabilitatea pentru dobânzi neschimbate e de 41%. Deci, da, mai probabil să fâție dobânda decât să o lase așa. Da. Spuneai că acum e cam 20% șansă să majoreze dobânda în septembrie. E posibil, da, ca mișcarea asta să fie exact punerea în preț a celui 20%? Pentru că acum, astă vară, deci cred că vreo o lună și jumătate sau două, era o probabilitate foarte mică, deci sub 5%, ca să aibă
să facă vreo mutare în septembrie. Și acum probabilitatea pentru septembrie este 20%. Deci peste 15% diferență. Ceea ce din punctul meu de vedere trebuie pus inclus în preț. Ar fi posibil ca mișcarea asta exact asta să fie includerea în preț a acelei, adică a șansei ca Fed-ul să majoreze cu 20% în septembrie, caz în care, să nu uităm, avem Fed nu săptămâna viitoare, nu? Parcă. Sau marți și miercuri, ședință săptămâna viitoare. Săptămâna viitoare, exact. Deci de mâine într-o săptămână, cum ar veni. De mâine și poi mâine într-o săptămână. Exact, mâine, de mâine într-o săptămână. De mâine și poi mâine într-o săptămână, exact. Și atunci, da, e foarte posibil ca mișcarea asta să fie punerea în preț a acelei șanse de aproximativ 20% cât or fi, ca Fed să majoreze dobânda. Caz în care, probabil că scăderea, o să mai fie probabil o rundă de scădere, dar până la ședința Fed, probabil că piețele vor rămâne ușor în zona asta pe aici, mai jos, aproximativ. Caz în care Fed chiar majorează dobânda septembrie, ceea ce mi se pare puțin probabil, dar mă rog, e 20%, deci trebuie luat în calcul și riscul ăsta. Dacă Fed majorează dobânda, atunci probabil că va mai fi o rundă mai mare de scădere, undeva poate chiar spre 2000, mă gândesc. Dacă Fed nu majorează dobânda, ceea ce e cel mai probabil în septembrie, s-ar putea să avem din nou o revenire și iarăși țintim maximul sau chiar noi maxime pe S&P 500 și pe majoritatea indicilor bursieri. Cam așa o văd și mă gândesc că cel mai probabil este ca mișcarea asta să fie punerea în preț a faptului că Fed peste o săptămână și una și două zile va avea ședință de va comunica rezultatele politicii de dobândă monetară și există o șansă de aproximativ 20% să crească dobânda. Ei, și șansa aia trebuie pusă în preț. Și cred că exact asta s-a întâmplat. Da, pe asta am spus și eu mai devreme. Da. Exact la asta m-am referit. Oficialii Federal Reserve vor continua cu aceste mesaje hawkish, atunci, într-adevăr, am mai putea vedea niște scăderi. Dacă nu, nu știu, ar putea să fie o tranzacționare mai degrabă laterală. Până la ședința Fed. Da, da. Oricum, mie mi s-a părut un pic exagerată povestea. Și joi cu Mario Draghi și vineri un pic exagerată, spune, adică până a zis Rosenberg s-au pus în preț, dar uneori în piețe nu, reacțiile nu erau atât de ample pe o schimbare de acest gen, știi? Uh-huh. Spre exemplu, nu știu, putea să ne aducem aminte de reacțiile de după Jackson Hole, când a vorbit Janet Yellen. Nici pe departe la fel de ample. Bine, din punctul meu de vedere... Chiar mă gândeam peste weekend, bă, dar dacă cumva... Bun, noi discutăm, bine, Fed-ul face drege cu tare. Bă, dacă cumva am avut doar o chestie de overreaction? Posibil, dar eu mă gândesc în felul următor. Acum, nu, poate nu atât overreaction, dar de obicei piețele, să zicem, reacționează... Adică există o anumită tensiune și când se descătușează tensiunea, de obicei reacția e bruscă. Și atunci exista o nevoie, dacă vrei, a piețelor să se mute în jos pentru a include acel 20% șansă de creștere a dobânzii. Și s-a întâmplat să se producă mișcarea asta exact într-un moment în care lichiditatea a fost mai bine și a fost, să zicem, un cumul de factori care a determinat. Deci, practic, exista o presiune, iar Mario Draghi și discursul președintelui de Fed sectorial a fost doar picătura care a umplut afară, a fost triggerul, dacă vrei, al mișcării. A fost, nu știu, bulgările sau zgomotul care a declanșat avalanșa, dar avalanșa s-a declanșat pentru că exista deja presiunea asta și nevoia să se ducă mai jos și să fie inclus. Vrei să spui că avalanșa s-a declanșat, sigur, în urma unui trigger. Exact. Dar condițiile erau deja. Exact. Adică acea vale, da, exista. Exact. Avalanșa înseamnă, implică o vale. Vale exista deja. Exact, vale exista și ce a fost joi și vineri, adică Mario Draghi plus Rosenberg, a fost doar triggerul care a generat mișcarea. Ok, și
La început am spus că, în opinia mea, este un cumul de factori. Și am enunțat trei. Cel de-al treilea, povestea cu testul nuclear făcut de Corea de Nord. Aia, sincer, nu cred. Eu nu cred că pe termen lung piețele s-ar lua după o chestie de genul ăsta. Au mai fost teste nucleare, mă rog, nu cu aceeași frecvență, poate nu cu aceeași intensitate, clar, pe acolo se tensionează, să spun, apar niște relații din ce în ce mai tensionate între cele două Corei și așa mai departe. În regulă, există relații tensionate și pe relația Statele Unite-China, în Marea Chinei. Și n-am văzut vreo reacție în piețe. Însă, într-o zi de vineri, când deja era un mod negativ. Mai slabă, da. Da, știi? Era aia cu Mario Draghi, a venit și Fed-ul și stai să vezi că, uite, și piețele sunt sus din punct de vedere multipli și noi n-am mai avut o corecție de mult. Exact. Și mai fac și aia cu Corea de Nord. Hai, domnule, mai împinge un pic, știi? Da. Nota bene. Știi cu cât a crescut vineri indicele de volatilitate, VIX? Nu. 40% a fost creșterea. Da, destul de mult. Destul de... E imens? Da, da. De fapt. Da. Da. Una dintre cele mai mari creșteri într-o singură sesiune din istoria VIX-ului. Mm-hmm. Acum corectează, minus 5,3%. Da? Dar pe acest ușor rebound al Wall Street-ului, dar oricum corecția, rebound-ul de astăzi este destul de anemic, la fel și scăderea VIX-ului, 5,4% anemică față de creșterea de vineri, de 40%. Da. Deci, we're not out of the woods. Da. Da. Probabil, din punctul meu de vedere. Hai să vedem tehnic, unde ar putea să meargă S&P 500. Din punctul meu de vedere, tehnic, un prag foarte important care se și vede de altfel este 2100. Pragul de la 2100 pe care s-a oprit sau pe care aproape milimetric s-a oprit prețul în scăderea lui. Având în vedere că probabil cel mai important sau evenimentul care a generat și că evenimentul care va avea și deznodământul scăderea asta va fi săptămâna viitoare și anume Fed. Părerea mea este că va mai fi încă cel puțin o repriză de scădere undeva care să ducă până sub acest nivel, deci sub 2100. Cât de mult sub 2100, nu știu, mi-e greu să spun. 30, 40, 50 de dolari, nu știu, câțiva zeci de dolari, mai mult sau mai puțin, sub 2100. Poate să fie și câțiva zeci mai puțin, poate să fie și câțiva zeci mai mulți. Și atunci, din punctul meu de vedere, un nivel foarte important este acest 2100. Din punctul meu de vedere, chiar înainte de Fed va ajunge sub, cred că îl vor, dacă e să-l ducă sub... Nu știu, nu-mi dau seama exact, dar părerea mea e că Fed nu va modifica dobânda. Șansa cred că este mai mare să ajungă sub 2100. Nu cred că se va duce foarte mult sub și părerea mea este că Fed va menține dobânda așa cum e, deci nu va majora în septembrie. Eu nu cred că vor majora decât până după alegerile din Statele Unite și asta am tot repetat-o. E posibil să mă înșel, evident, dar asta e părerea mea până la urmă. E o părere personală și subiectivă. Și dacă Fed nu majorează, automat toată scăderea asta ar cam trebui retrasă, pentru că scăderea asta este probabilitatea de 20% sau cât o fi în final ca Fed să majoreze. Și atunci toată scăderea asta va fi retrasă. Și dacă tot o retrage aproape pe toată, de ce să nu ajungă undeva chiar și sus și să facă chiar și noi maxime? Și atunci cam ăsta ar fi scenariul pentru S&P 500. Deci până miercuri o ușoară scădere, după care să avem un pic stagnare acolo jos, după care două scenarii. Scenariul cel mai probabil, cel puțin până la fostele maxime, poate chiar și noi maxime și Fed să nu majoreze dobânda. Scenariul mai puțin probabil și fiind mai puțin probabil, automat are o
volatilitate mai mare, totdeauna scenariul mai puțin probabil, când se întâmplă, generează o mișcare mai mare, că e surpriza mai mare. Și atunci scenariul mai puțin probabil, o scădere undeva până probabil sub 2000, dar asta în cazul în care Fed chiar surprinde piețele și chiar majorează dobânda de referit în septembrie. Ceea ce eu nu cred că vor face înainte de alegeri, dar mă rog. Hai să mai vedem un aspect. Da. Un nivel pe care îl putem identifica aici, exact nivelul închiderii de vineri, da. Undeva la 2120 de puncte. Da. Îl ținem minte și te rog, hai să mergem pe weekly. Weekly, suntem weekly. Așa, pune 2120. 2120. Îl mut, îl trag un pic mai sus. 2120. De aici e o 2120. Așa. Așa, deci. Închiderea de vineri. Da, e aproape fix pe ăsta. Da. Foarte aproape. Maximele din mai și iunie. Da. Din acest an. Maximele din aprilie, mai 2015. Da. Adică, deocamdată a rezistat acest nivel ca suport. Da. A fost o rezistență testată timp de un an și ceva. Da. Da, a fost un suport, super nivel. Rezistență și acum e suport. Da, exact. E un nivel foarte important. Asta aș spune, da. Da. Deci suntem exact, cum să spun, pe un prag foarte important. Era să spun pe marginea prăpastiei. Nu, nu, nu. Poate fi și așa, pentru că dacă toată mișcarea asta peste el e un semnal, e un fake, deci tot ce e peste 2100 e un fake, atunci probabilitatea este foarte mare ca mișcarea în jos să fie până la 2000 sau chiar mai jos. Încă e prematur să... Da, da, dar asta ar cam fi implicația tehnică. Deci dacă mișcarea asta peste 2000 o să e falsă, de fapt, atunci probabilitatea este mai mare să se ducă în jos mult. Da, avem... Cred că cel mai corect este să spun că suntem pe muchie de cuțit sau în fața... Exact pe graniță, dacă vrei, știi? Da, un pic da. În stânga mergem sus, un pic în dreapta suntem acolo, exact pe... la un threshold. Da? Da. Cam asta ar fi. Asta nuanțam, 2120, acest nivel foarte important. Ca o paralelă, exact despre Fed și Mario Draghi și acest nivel... pentru S&P 500, am scris și în editorialul pe care cei care ne urmăresc îl pot citi pe site-ul admiralmarkets.ro la sesiunea, în zona de analiză. Și cu grafice acolo, cu tot ce trebuie. Bun. Am mai avut mișcări pe petrol. Da, hai să mergem și pe petrol. O scădere, nu foarte mare, dar am avut aici o oarecare scădere. Aici nu mi se pare foarte clar ce e acum în piață, sincer, pe petrol. Pare să fie un fel de consolidare. Lower highs. Da, cumva, nu știu, nu. Sincer, în momentul de față pe petrol, nu văd foarte, foarte clar cum e, care ar fi mișcarea. Pare să fie într-adevăr o rezistență undeva 46-47, nu mi-e foarte clar care e suportul. Pare să fie și un fel de triunghiuleț aici pe oscilator și așa cum arată, poate fi și o mișcare descendentă, poate fi și o mișcare ascendentă, probabil că triggerul va fi mișcarea din burse. Nu cred că acum petrolul va fi catalist, cred că se va uita și el după mișcarea din piețe. Dacă e să avem o mișcare ascendentă
pe toate bursele. Probabil că și petrolul va avea evoluția ascendentă și va ținti undeva către fostele maxime 51-52 aproximativ. Cam așa mă gândesc. Eu nu sunt foarte, foarte optimist. Da, evident, dacă Fed vine cu o surpriză și majorează dobânda și toate bursele pică, nici eu nu văd petrolul stând sus și îl văd iarăși undeva din nou în pată de jos, sub 40 oricum. Chiar și dacă Fed nu face nimic, sau hai să uităm influența Fed, da? Putem să încercăm, dar nu știu dacă e corect. Vreau să spun. Vreau să mă refer puțin la fundamentalele petrolului, da? Da. Care dictează cotația, all else being equal, ca să zic așa, da? Da. Am avut două sesiuni de creștere până vineri, când se vede acea lumânare puternică roșie. Două sesiuni puternice de creștere pe niște date despre stocurile de petrol care i-au luat pe trader ușor prin surprindere, văzând acolo că stocurile s-au redus mult mai mult decât se estima. Ok. Stocurile se reduc, înseamnă că se consumă, deci înseamnă că ar trebui să crească, nu cotația, da? Da. Nu știu. Numărul rigurilor, numărul exploatării sondelor, dacă vrei, platformelor de exploatare din Statele Unite, a continuat să crească și are un trend destul de lung de creștere. Da, pentru că și prețul e mai sus și atunci se redeschid toate instalațiile astea. Exact. Astea se redeschid și încep să pompeze țiței în piață, da? Da. Ok, și atunci de ce să crească neapărat cotația? Zic și eu așa. Oricum, mare parte din cotație e oricum foarte speculativă, știi? Adică e posibil, bine, poate că pe termen ceva mai lung, dacă se redeschid platforme petroliere, să zicem, media să se plafoneze undeva sub 50, să zicem, nu știu, 47, 8, 9, ceva din ăsta. Dar pe termen scurt, oricând e posibil să ai niște noi spike-uri și după aia să scadă, știi? Am avut și am discutat, nu? Parcă acum două săptămâni sau nu mai știu exact. Când a venit povestea cu Arabia Saudită, care a făcut acea înțelegere cu Rusia. Da. Și a făcut spike și ne-a spus atunci, nu cred că e vreo mare poveste aici, am mai văzut chestii de-astea nenumărate, da? Chiar în acest an au fost câteva tentative din acestea de verbal intervention și ne vedem. S-a mai spus ceva după aia? Nu, nimic. Despre petrol, pactul acesta, pe înțelegerea aceasta dintre Arabia Saudită și Rusia, nu. În opinia mea, e posibil să mai vedem spike-uri spre 50, să zic. 51, 52, whatever, dar în zona respectivă. Pentru cotație, după aceea, urmând corecție, la un nivel mai rezonabil, la un nivel justificat, dacă vrei, o trecere, să spun, definitivă, clară, netă, de pragul de 50 și eventual acesta să devină suport, n-ar fi neapărat justificat acum, să zicem, da. Exact. Ar putea să fie justificată și pe semne că va fi justificată, doar atunci când, într-adevăr, la o ședință OPEC, de exemplu, dânșii vor decide acolo reducerea producției. Da. La primul anunț, cum că ăștia cad la pace și reduc producția cu 500.000 de barili pe zi sau cu 1.000.000 de barili pe zi, în secunda 2 vedem peste 50 de dolari cotația barilului, în secunda 3 52 de dolari și poate 55-60 pe un spike. Da. Dar până atunci, mă rog, ușor cu petrolul pe scări, da. Să zic așa. Da. Hai să vedem aurul. Cum ar putea evolua aurul.
care, din punctul meu de vedere, este deocamdată pe un trend ascendent și a făcut un fel de corecție. Sincer, evoluția aurului mi se pare una destul de bullish. Nu zic că nu mai pot fi și corecții, dar am avut două reprize foarte mari de creștere. Una și a doua. Astea au fost două reprize puternice de creștere. După fiecare a urmat, evident, și o perioadă de corecție, consolidare. În cazul precedent a existat o corecție, dar nu o corecție foarte puternică, adică nu o scădere foarte puternică. Acum, iarăși, avem parte de o mișcare de corecție, dar nici asta nu este foarte puternică, pentru că, vezi, nu, prețul nu scade foarte, foarte puternic. E de altfel, formațiunea asta, din punct de vedere tehnic, ar fi numită un steguleț, flag, iar stegulețul este, în general, formațiune de continuare aici. Din punctul meu de vedere, probabilitatea este mai mare ca pe termen lung să avem parte de o nouă repriză de creștere pe aur, deși clar, pe termen scurt, trendul este negativ și am putea vedea chiar și noi minime față de ultimile 40-50 de zile aproximativ. Tu cam cum vezi aurul? Tehnic, da. Nu pot contesta ceea ce ai spus tu. Încerc să mă concentrez pe niște aspecte fundamentale. Și atunci îmi ridic eu un semn de întrebare. Mă, dacă tot vorbim de bănci centrale care sunt mai hawkish, da, de ce nu scade mai mult? Adică asta pe termen scurt, pe termen mai lung. Da. Fed-ul va ridica de o bărdă. Și atunci de ce să crească aurul? Din punctul meu de vedere, e posibil ca și inflația să crească și atunci să fie un fel de... Inflația să crească de la 1.6 la 1.9 sau cum? Da, adică, inflația să crească mai repede. Inflația și asset-urile să crească mai repede decât majorează ei dobânda. Plus... Asset-urile, asta... Prețul la asetului general, plus. Din martie 2009, prețurile aseturilor cresc. Dacă vrei, atât pe imobiliare, cât și pe mobiliare, în piețele de capital. Exact. Și atunci s-a ridicat niciun fel de dobândă, n-a fost nicio problemă. Plus, mai e ceva, o mare parte a cererii fizice vine din China. Și ce face China acum? Stimulează, în ultima perioadă, a stimulat masiv. Da. Oarecum coincide reluarea trendului ascendent pe aur cu reluarea, sau hai zi, nu neapărat reluarea, ci cu începerea unei noi reprize de stimulare puternică din China ca urmare a crizei din 2015. Și cred că asta s-a schimbat mult. Sau asta a fost, dacă vrei, factor macro care a determinat o schimbare majoră a trendului în piață. Dacă asta se corelează și cu alte materii prime, gen, nu știu, minereu de fier, nichel, aluminiu, lucruri de acest gen, cupru, da? Materii prime pentru activitatea industrială de acolo, lucruri de acest gen, atunci da. Altfel putem spune invers, că atâta timp cât e cerere de aur și aurul nu scade, înseamnă că nici nu trebuie să ne temem foarte mult de economia Chinei. Ceea ce, nu știu, adică, overall, punându-le una peste alta, și mie mi se pare că e sus și nu o văd. Nu văd un argument pentru chestia. Că m-aș fi așteptat să fie mai dor. Evident, nu la nivelurile de la începutul anului, dar undeva clar sub 1300, poate 1250. Da. Bun. Asta mă rog, pe aur. E doar o opinie, nu. Da, evident. Bun, pe EURUSD trebuie să vorbim și de asta, chiar dacă a avut o mișcare destul de mică și mă gândesc o chestie, știi? Fed, ok, a crescut șansa ca Fed să majoreze. Deci overall Fed are un
hai să spunem, un stance mai hockey sau e mai pro întărire. Și Mario Draghi a fost oarecum spre surprinderea piețelor mai pro întărire sau, mă rog, nu atât pro întărire, ci mai puțin pro stimulare, dacă vrei. Și atunci practic mai puțin două, da. Da, am avut vești hockey și pe amândouă perechile valutare, ceea ce, adică le-a făcut pamul două mai puternice și euro și dolar au ieșit mai puternice, dacă vrei, din, ca mesaje a banchelor centrali. Și asta ar putea explica de ce raportul euro-dolar nu a variat atât de mult. Nu s-a dus foarte puternic într-o direcție, pentru că amândouă au fost ceva mai puternice, să spunem. S-a zbenguit el acolo, dar nu avem vreo tendință acum sau vreun trend sau ceva de acest gen. Da. Euro-cotația este, în opinia mea acum, între Ciocan și Nicovală. Exact. Fed da. Versus ECB. Da? Ambele mai hochiși. Păi, evident, cam tot pe acolo trebuie să se tranzacționeze și paritate. Nu, însă, n-am văzut asta pe dolar ieri. De dolarul a câștigat. Da. Da. Aici... Sau hai să terminăm de fapt cu EURUSD. Din punct de vedere tehnic, cred că mișcarea este foarte de bine descris aici de indicatorul Center of Gravity, pe care l-am pus pe ultima repriză de, hai să spunem, arcul ăsta de cerc aici din ultima perioadă. Și din punctul meu de vedere, cred că șansa este destul de mare ca rezistența să fie undeva 1.13-1.14. Iar pe termen foarte scurt, foarte scurt însemnând până luna viitoare, luni marța viitoare, adică până la ședința Fed, cred că șansa este ușor mai mare, dar nu mult mai mare, pentru o repriză de apreciere undeva către 1.13.6, hai să zicem maxim 1.14, maxim 1.14. Deși nu sunt convins că va ajunge, adică care atâta forță să ajungă în 1.14, undeva 1.13 și ceva, 1.13.5 poate aproximativ. Bun, asta de EURUSD. După care, evident, un moment important va fi ședința Fed, în care vedem dacă se majorează sau nu dobânda și dacă se majorează dobânda, atunci evident că dolarul va avea o repriză de creștere puternică, pentru că șanse doar acum cam 20% să o crească și, evident, dacă se majorează dobânda, înseamnă că ceilalți 80% trebuie incluși în preț. Și atunci, evident, că dolarul are potențial de creștere. Dacă Fed nu majorează, atunci cei 20% dispar și atunci automat mai are loc o repriză de apreciere pe euro, doar că nu văd ca fiind o repriză foarte puternică, ci poate următorul prag important, undeva poate 1.15 fostul maxim, deci undeva zona asta, deci peste 1.14, 1.15, undeva între 1.14 și 1.15 ar putea fi următorul prag în cazul în care Fed nu majorează dobânda. USD JPY. Aici, din punctul meu de vedere, în continuare, deocamdată vedem mișcarea destul de bine descrisă cât de cât și de Center of Gravity. Momentan avem așa o evoluție ușor laterală, doar că aici, fundamental, perechea este mai curând dispusă sau mai curând setată să avem parte de aprecieri și probabilitatea este un pic mai mare, zic eu, să avem parte de o nouă repriză de creștere undeva spre 1.05 aproximativ. Un prag important din punctul meu de vedere care n-a fost atins și are șanse de a fi 1.06 aproximativ. Deci cam mai curând așa aș vedea mișcarea pe USD JPY. Probabil însă că și aici va cam aștepta până după ședința Fed. Păreri? Da, și cotația a mai fost penalizată și de o lipsă de acțiune, să spunem, a băncii centrale a Japoniei. Și un motiv suplimentar pentru care am văzut acele lumânări roșii acolo, care înseamnă apreciere de yen. Da. Da, da, da. N-a fost dovish, n-a fost stimulativ, n-a fost de niciun fel Banca Japoniei, nici măcar verbal intervention s-a mai auzit să fie și atunci yenul s-a apreciat. Pentru că Banca Centrală n-a făcut nimic. Bun, uite, cere cineva EURUSD. Hai să facem și EURUSD.
chiar mă gândeam acum, spuneam că euro a fost, a ieșit un pic mai tare din povestea asta, dolar a ieșit un pic mai tare. Chiar mă gândeam care au fost totuși perechile cele mai slabe. Da, și el nu e mai tare. Și el nu e mai tare, ok. Da. Cine e slab atunci? Cine ar fi, cine ar putea fi perechea slabă, să zic așa? Nici pe, stai, de fapt, stai să verific. Performanța relativă. Păi, nu știu, să zic. Mă gândeam la sterlină, dar nu. Nu cred, cred că și lira sterlină a fost destul de puternică. Păi, da, asta, asta spun, e 1.3311 acum. Da, da. Astăzi. Da, m-aș gândi poate și datorită scăderilor de petrol, valutele astea ale commodity să fie un pic mai slab, poate AUD, NZD sau cam așa. Da, nu m-am uitat, nu știu. Da, nici eu nu m-am uitat, te recunosc. Bun, euro-jpy. Euro-jpy. Destul de urâtă mișcarea, sincer. A avut loc o, deocamdată aici e un trend descendent. Asta e evident că e un trend descendent foarte, foarte puternic. Un culoar descendent, de fapt. Un culoar descendent foarte bine definit. Acum, practic, suntem pe o repriză de corecție care face parte tot din culoarul ăsta și care a survenit după spargerea nivelului de la 121-122. Din punctul meu de vedere, pe termen ceva mai lung, probabilitatea este mare să continue repriza asta de apreciere destul de chinuită a euro față de yen. Probabilitatea mai mare este să avem în continuare continuarea trendului și din nou în jos. Cam așa aș vedea. Pe termen scurt, un fel de corecție, dar termen scurt, nu chiar atât de scurt, adică următoarele una, două luni ar putea să se aprecieze euro-jpy, după care mai curând trendul are șanse mai mari să rămână în continuare descendent. Tu cam cum îl vezi? Radu, mi-e dificil aici, cel puțin acum, cu fel, cu toate, cu Mario Draghi, cu nu știu. Din punct de vedere fundamental, n-ai opinie clară. Chiar n-aș vrea să mă, să mă lansez. Ecartul acestui trend, acestui canal de, de scădere, este imens. Da, este destul de mare. E ceva care doar pe graficul daily poate sau... fi funcționat. Da, nu știu, fundamental, poate că pe termen lung... Fundamental, iarăși... Mario Draghi, un pic mai hawkish, cei de la Bank of Japan, care presiune că o să miște la un moment dat, aș vedea pe creștere, dar nu. Acum sau peste 3 luni ar putea să înceapă chestia asta, mișcarea de creștere. Da, aici din... Mai... Da. E undeva da. În no man's land, cotația. Oarecum, da, cam așa pare, cam așa pare. Plus că, din punct de vedere fundamental, nu e chiar cea mai bună pereche, pentru că aici ai, pe de-o parte, o bancă centrală care e clar dedicată și va mai fi semnificativ, ca și timp, dedicată stimulării, adică Banca Centrală a Japoniei, și mai e Europa care, iarăși, iese deocamdată dedicată stimulării și eu nu cred că se va opri el în martie 2017 și eu cred că va mai continua. Deci, practic, avem două perechi care fundamental sunt slabe pe termen lung. În general, e bine să iei o pereche care fundamental e slabă și una care fundamental e puternică, ca să ai un trend oarecare într-o direcție și să poți să încerci să speculezi, să te poziționezi mai bine. Iar aici avem de-a face cu două perechi care pe termen lung ambele sunt oarecum slabe. Deci mai curând m-aș uita la euro sau yen versus o altă monedă care să fie ceva mai puternică pe termen lung, cum ar fi de exemplu dolarul. Sau da. Altceva. Bun. Bun. Cam... Cam asta, cam asta ar fi în mare. Vreau să fac referire la, pe scurt, la calendarul sau o selecție, da, din, din calendarul macroeconomic al acestei săptămâni.
vânzările de retail, retail sales din Statele Unite, cele pentru luna august, le vom vedea joi. Apoi o să avem Jean-Claude Juncker, miercuri, un discurs în fața Parlamentului European. Se va aborda acolo o chestie interesantă, viitorul Uniunii Europene de după Brexit. Nu știu dacă va avea influențe neapărat în piețe, dar discursul lui Jean-Claude Juncker, președintele Comisiei Europene, pe tema viitorului Uniunii Europene după Brexit, după mine este o temă cel puțin interesantă. Decizie de politică monetară Bank of England, joi, tot joi, da, pe 15, și datele despre inflație din Statele Unite, vineri, 16 septembrie. Avem la ora 3 și jumătate estimări crească undeva la 1%, inflația august 2016 față de 2015 și 2,2% pe parte core, care excludem alimentele și energia, tot rata anuală. Da. În linie cu, aproape în linie cu valorile din luna precedentă. Cam, în mare, cam astea ar fi evenimentele săptămânii. Bun. Ok. Păi atunci cam asta a fost și în final, evident, trebuie să amintim disclaimer-ul și anume că acest webinar nu are strict și a avut strict un rol informativ. Nu reprezintă un sfat sau o recomandare tranzacționare și nici nu oferă garanții că informațiile sunt complete și corecte. Nu există o părere oficială a cuiva și în ultima instanță sunt strict păreri subiective, personale, ale moderatorilor care evident pot fi greșite. Deci sub nicio formă nu reprezintă o recomandare de tranzacționare, ci strict niște păreri subiective, personale, care pot fi greșite și nu trebuie luate ca și recomandare de tranzacționare. Și în ultima instanță, tranzacționarea reprezintă, implică risc, așa că obligatoriu trebuie să înțelegeți înainte riscurile, volatilizarea și instrumentele financiare pe care le tranzacționați. Bun. Cam asta a fost pentru seara asta. Mulțumesc mult pentru prezență și participare. Rămâne să ne auzim data viitoare, același link, aceeași oră. Până atunci, o seară bună în continuare tuturor, o seară bună, Liviu, și rămâne să ne auzim. Mulțumesc. Îți mulțumesc și eu, Radu, și ne mulțumesc și celor care ne-au urmărit. Aveți o săptămână profitabilă. Ne reauzim în curând. Mulțumesc, la fel.